bărbatul nu lucrează, numai bătăi și fuit, copiii totul văd. Acum eu odată, a fost bătut tare în mai, o dat la poliție, a venit poliția de la Iedineț. Dar Și dânsul l-a dat... din ce sat sunteți? Mă scuzați, suntem din satul Plopi, raionul Dondușeni. Am înțeles. Și de ce poliția de la Iedineț? Pentru că, nu știu, noi suntem legați cu Iedinețul. Am și a înțeles. venit poliția... Clar. A venit poliția de la Iedineț și pe dânsul l-a dat afară din gospodărie pe 10 suci. Pe urmă a fost judecată, pe fiică nu a chemat-o la judecată, dar l-a judecat pe dânsul, i-a dat ceasuri să facă la primărie. Acum, fata o dat la divorț. A fost cu o lună în urmă, a fost judecată, prima judecată. Judecătoarea să nu i-a dat cuvântul, ca ies jelui să spui totul și în familie. Dar a spus că veniți pe data de 19. Acum am marți, pe data de 19 noiembrie, ia două judecate. Aseară, bărbatul iar a sărit la dânsa la bătaie. O chemat poliția. Mă ascultați? Da. O venit poliția din Dondușeni. O venit poliția din Dondușeni, nu s-a prezentat cine s-i ia. O spus că o venit și avocatul lui. Tot nu s-a prezentat. Poliția a intrat în casă și pe nume i-a spus: Oleg, de ce faci atâtea probleme ca noi să venim la voi? Fata zice, cum așa, ea știu că i-a zis lui pe nume. Nu i-a dat voie ea să spui nimic. Când poliția a scris ceva acolo, nu știu ce a scris, că n-am întrebat-o precis, i-a scris fata, a zis că dacă ne mai chemați așa chemare, amăgitoare, să știți că dumneavoastră să faceți ore la primărie. Asta i-a spus la fată. Nu i-a spus la stăpânul casă, că el întinde mâna, dar i-a spus la fată ca să faceți ore la primărie. El a sărit cu toporul la fata 20. A sărit cu toporul la fata de 14 ani. La băiatul de 10 ani i-a tras cu ceainicul în cap și i-a crăpat capul. Mai asta, în scurt, tare multe probleme. Asta acum când a venit poliția și a zis să nu mai cheme? Sau altă dată, înainte de divorț? Nu, altă dată. Asta a fost în aprilie. Copălit băietul cu ceainicul în cap. Am înțeles. Doamnă, da. Vreți să spuneți asta la cameră ca să afle lumea sau îmi spuneți doar așa mie? Că eu am spus, pot să vă ajut doar cu mediatizare și cu protest. Da, mie nu mi-e rușine ca să spun și la cameră. Nu mi-e rușine ca eu să spun, da, ca eu să spun la cameră. Că fata, eu să rămas cu trei copii de 22 de ani, eu am muncit și am crescut copiii singuri, dar n-am născut și am crescut copiii ca cineva să mi-i obișnuiască sau să mi-i bată. Eu am trecut până acum, dar acum nu mai am putere. Fata, când în mai, a venit la mine cu toți copiii, s-a pus în genunchi și a zis așa: mamică, dacă nu mă primești, mă dai afară din casă, să știi că eu mă duc și îmi fac ceva și îți rămân 6 copii. Și acum unde e femeia? În sat, eu sunt la Chișinău că lucrez într-un magazin, mâine dau în primire. Dar ea e în sat, la mata sau acolo cu soțul? În sat, unii la mine, în sat eu trăiesc cu soțul, da. Noi trăim într-un sat, amândouă. Nu-i cu soțul ei care o bate. E cu soțul ei. Deci el trăiește la mata acasă și vă bate fiica. Nu la mine acasă, ei au gospodăria lor. Păi deci ei trăiesc la dâns acum, mama cu copiii. Da. Și de acolo o dă afară din gospodărie el. Am înțeles. Mie nu mi-e rușine să spun la cameră, mie nu mi-e rușine că de-am noi atâta trăiem de la dâns și atâta noi răbdem. Și marți la care judecătorie e procesul? La judecătoria centrală. Din care raion? În orașul Dondușeni. A, la Dondușeni, raională. Da. Am înțeles, eu cred că ea ar trebui să ceară din nou ordonanță de protecție dacă a fost agresat acum recent. Polițiștii ce ar trebui să fie denunțați la procuratură dacă o ținut cu agresorul. O
Oleg, bună ziua. Da, bună. Nu să știi cine a fost la dânsc. Eu a venit neîmbrăcat, ne pe formă, ne pe nică. Nu pe formă, numai la procurorul. Nu a prezentat, adică nici o legitimație. Dar femeia doar a sunat la 112. Da. Foarte corect. Deci e răspunderea statului. Statul știe despre agresiuni. Trebuia să trimită niște polițiști, nu trimită niște prieteni de ai agresorului. Nu, foarte corect, dar acolo șef, șase copii. Dai seama că ei sunt stresată. Să-i mai mici, adică au sunat la puteta, să-i facă dreptate, adică măcar cu ceva să-i ajute, bunica de iși. Urgent trebuie cerut ordonanță de protecție de la poliție și de la procuratură. Și scris și o plângere pe polițiștii care au venit acum la ultima chemare. Om bolnav de cap, dement, debil de cap, așa că chiar așa pe moldovnești, el m-a luat avocă. Tu îți dai seama, el îi spune, tu rămâi în casă, eu îți dau drumul la gaz și zarvesc tăt cu ciortăvă, matere și a să văd ce ai să faci tu atunci. Asta e foarte vreau grav și iată e un temei de a cere ordonanță de protecție. Și judecătoarea e în procesul de judecată, îți duci și judecătoarea e când spune că vrei să spui ceva, dar ei zici așa este ziua, știi cum la noi justiția în Moldova? Ei știu așa că în instanță trebuie să respecti și procedurile, să vorbești numai când te întreabă, nu când vrei tu. Nu, păi, eu nu am vorbit când fără treabă, eu am vorbit când a întrebat-o. Asta nu putem să știm, trebuie să fim acolo să ne convingem. Bun, deci da, sesizați organele, mâine de dimineață, și acum se poate de sunat, dacă iar e pericol, 112 se apelează imediat, dacă o să o amendeze, o să o pună pe ea să lucreze în folos comunității pentru apel nejustificat, o să facem scandal și o să cerem ministrului de interne demisia. Dar ea trebuie să apeleze neapărat la organe. Dacă e o urgență, imediat la poliție 112, dacă nu e urgență, mâine dimineață dus la inspectoratul de poliție Dondușeni. Și la procuratura Dondușeni ca să scrie plângere pe soțul care o agresează și ceară ordonanță de protecție și pe polițiștii care au venit la ultimul apel și o ținut cu el, cu Oleg, agresorul. Uh-huh. La noi apelați când vreți să afle lumea despre caz. Putem face un apel, video oricând, cu dumneavoastră sau cu fiica dumneavoastră. Poftim, dar și dreptate, aia asta ea. Dreptate fac organele de drept. Poliția, da. Procuratura și justiția. Organele de drept. Dacă o să audă, poate o să se miște mai bine. Pentru asta și încurajăm oamenii să facă mediatizarea cazului. Păi eu despre asta vorbesc. Ne-am înțeles. Bine. Mulțumesc pentru încredere. La revedere. Bună.